Salutare! Povestim astăzi despre cele 5 arhetipuri principale: fetița, iubita sau amanta, amazoana, gospodina și regina. Sunt, din punctul meu de vedere, așa cum le-am studiat și eu și așa cum le-am și aplicat, pot să spun că rezonez cu această idee, că sunt cele mai important de știut și de dezvoltat și în același timp de aplicat în viața noastră, pentru că nu e important să știm doar teoretic anumite informații, indiferent despre ce, ci este cu atât mai important să și practicăm ce putem, să aducem în viața noastră de zi cu zi, încât să ne fie de folos, să ne fie util și să putem armoniza ceea ce avem nevoie. Este folosit tot mai mult, totuși, acest cuvânt, această descriere, acest termen de arhetipuri, însă, în mod simplificat, ele sunt niște roluri pe care fie că le acceptăm sau nu, fie că vrem să le vedem așa sau nu, ele tot sunt în noi, în fiecare dintre noi. Sunt arhetipurile feminine, deci sunt în fiecare dintre noi ca femei și ajungem să le accesăm la un moment dat în viață, fie treptat, pe rând, fie poate chiar foarte, foarte cumulat cumva în același timp. Și ideea este că dacă ajungem la un moment dat să le accesăm pe toate, cele 5, e bine de știut cum să jonglăm cu ele, cum să nu ne copleșească și cum să nu simțim că sunt o povară, ci că mai degrabă sunt un instrument util, dacă știm să-l folosim. Să facem acel switch între ele când este contextul potrivit. Și o să dau astăzi câteva exemple la fiecare, să vedem exact despre ce e vorba, pentru că e foarte ușor de văzut odată ce înțelegem, atât pe noi, cum funcționăm noi și cum ne comportăm noi în anumite contexte, dar și pe cei din jur. Și atunci, poate, dincolo de faptul că ne înțelegem mai mult pe noi, ajungem să înțelegem și pe ceilalți mai bine. Spuneți-mi voi dacă sunteți familiare cu aceste arhetipuri, cu aceste roluri, dacă le-ați dezvoltat până acum, în sensul de a ști mai multe particularități la fiecare și a ști cum să facem switch între ele. Da? Repet încă o dată pentru cine a intrat de curând. Avem fetița, iubita, amazoana, gospodina și regina. Cele 5 principale despre care discutăm astăzi. O să vă spun exact la fiecare cum ne comportăm atunci când accesăm acel rol într-un mod negativ, pentru că evident că asta este foarte posibil, sau cum ne comportăm și cum ne simțim când le accesăm într-un mod pozitiv. Bună ziua! Aștept să-mi dați un răspuns, să-mi spuneți dacă este ceva nou pentru voi, dacă este ceva ce știți deja. Chiar ar fi foarte interesant să văd. Și în mod special dacă sunt întrebări pe parcurs sau acum sau la final. O să stăm astăzi în jur de 20, 30 de minute, depinde cât de mult comunicați cu mine, pentru că în funcție de asta este ceva nou. Ok. O să vedeți oricum, în momentul în care descriu, că de fapt noi știm. Chiar dacă nu avem idei așa structurată despre ele sau nu le știm în contextul ăsta de arhetipuri, noi știm. Până la urmă este comportamentul uman, este comportament natural, doar că nu ne dăm seama că putem relativ ușor, necesită practică, dar relativ ușor, putem să ajustăm pe aici, pe acolo, încât să ne simțim mai împlinite în rolurile pe care le atingem și le accesăm în viața noastră, nou și pentru mine. Ok. Nu, bun, hai să începem cu fetița. Este cumva și primul rol despre care discutăm, pentru că cu el și ne începem viața. În momentul în care suntem copii, avem acest arhetip al fetiței, dar ce e foarte important este că, indiferent ce vârstă avem acum, noi încă conținem în noi arhetipul fetiței, respectiv comportamentul specific acestui arhetip. La ce mă refer? Haideți să luăm o vizualizare, așa, să începem să ne gândim la fetiță. Voi când auziți de acest cuvânt, când vă gândiți poate la voi,
în rol de fetiță, imaginați-vă cum este fetița când este bucuroasă, când s-a întâmplat ceva care a bucurat-o, cum se comportă, care sunt caracteristicile acelui comportament, ce face. Haideți, scrieți așa foarte scurt, două, trei cuvinte. Ce vă vine în minte când auziți de o fetiță care este încântată, este entuziasmată, este bucuroasă? Ce face? Câteva secunde aștept să-mi răspundeți și după aceea o să mai adaug și eu. Dar ca să co-creăm această discuție, ar fi mult mai util și pentru voi să fie ceva ce facem împreună, să nu fie doar un monolog în care eu dau din gură și vă plictisesc. Uite, râde, țopăie, radiază, bate din palme, trăiește din plin momentul, da, altceva. Ce mai putem observa? Fie la comportament, la vorbă, la exprimare. Ce mai face o fetiță care se bucură? Îi cumpăr flori sau le îngrijesc. Corina, cred că tu spui acum de comportamente pe care le adopți acum pentru a-ți îngriji acest arhetip al fetiței. Fiindcă fetița, dacă este să ne gândim la o fetiță la propriu, ea nu-și cumpără singură flori. Mhm. Dar da, așa cum am spus și mai devreme și așa este, indiferent ce vârstă avem și practic toată viața, noi o să purtăm cu noi, în noi, acest arhetip și al fetiței, acest rol și e foarte important să ne dăm seama cum putem face, cum putem hrăni acest arhetip într-un mod pozitiv și să nu-i dăm voie să se manifeste într-un mod negativ care să fie destructiv. Da, exact, adevărat. Bun. În primul rând, arhetipul fetiței este arhetipul emoțional. Așa cum ați și spus câte ceva în comentarii, trăiește din plin momentul, râde, radiază. Fetița, și ca să nu ne mai gândim acum la fetița propriu-zisă, ci la rolul de fetiță, inclusiv din noi, fetița din noi, când este pe mod pozitiv, ea își dă voie să-și exprime emoțiile, dar atenție, face asta și pe mod negativ. De exemplu, în momentul în care noi, ca adulți, avem o situație care ne deranjează, ne enervează, ne supără, ceva s-a întâmplat și nu este pe placul nostru. Chiar și ca adulți, poate recunoașteți sau vă amintiți de voi sau de alte persoane din jur care se exprimă tot emoțional, dar în momentul negativ, emoțional, necontrolat și explodează așa, foarte, foarte necontrolat, pur și simplu. Nu mai are acest control, fiindcă este în arhetipul fetiței, în care plânge, efectiv, fără să poată să exprime ce simte, da? Nu are capacitatea să-și gestioneze emoțiile, nu să nu plângă, nu e vorba despre asta, de a nu plânge, din contră. E foarte bine să știm să stăm cu emoțiile noastre și să ni le exprimăm, dar să nu fie acel comportament ca și un copil care nu știe să exprime în cuvinte și atunci pur și simplu izbucnește și rămâne în această stare foarte mult. Asta ar mai fi un detaliu pe negativ, că nu reușim, nu avem capacitatea, dacă suntem în acest arhetip într-un mod negativ, să ieșim dintr-o stare care ne copleșește. Să o gestionăm în așa fel încât să nu ne roadă pe dinăuntru și să ne simțim neputincioși, da? Mai este această neputință. Exact. Marima este și inocența, puritate, da. Însă uite ce vă recomand eu, indiferent că faceți asta acum sau dacă sunteți curioase, măcar să vedeți ce iasă din voi, fără să mergeți în afară. După ce povestim noi aici, efectiv să faceți pentru fiecare arhetip două
liste și să scrieți, poate chiar legat de voi. Când vă gândiți la voi ca rol de fetiță, ce iasă din voi, ce emoționalitate iasă când vă bucurați și cum iasă când vă întristați, când vă enervați. Da? Mai este la fetiță acea stare de eu nu știu, eu nu pot, eu nu mă descurc. Rolul de fetiță vine cu această atitudine de eu am nevoie ca alții să facă pentru mine, pentru că eu sunt mică și nu știu nimic. Și repet, această atitudine poate să rămână mult și bine dacă nu o gestionăm și dacă nu intervenim într-un mod în care să conștientizăm că chiar dacă mai avem încă rolul de fetiță în noi, să nu-l folosim în acest mod care să ne țină blocate în neputință și în necunoaștere. Da? Odată ce am trecut de vârsta copilăriei și putem spune că suntem adulți, dar asta se întâmplă chiar mai devreme, nu mai este tocmai sănătos nici pentru noi, nici pentru cei din jur, evident, pentru că e obositor să rămânem blocate într-o stare de da, eu nu știu, da, eu nu pot, dar mie trebuie să mi se zică, să mi se facă, să mi se dea. În aceeași notă mai este, dacă, de exemplu, avem blocat arhetipul fetiței, nu ne dăm voie să-l exprimăm, apropo de ce zicea Corina mai devreme cu florile, dacă avem blocat acest arhetip, noi nu o să ne dăm voie să primim. Și dacă primim, nu o să ne bucurăm, nu o să ne dăm voie să ne exprimăm. Da? Exact cum am spus de emoționalitate, rolul fetiței are această capacitate că în momentul în care, chiar și la vârsta adultă, când primește un cadou, în primul rând să primească cu bucurie, să-și dea voie să primească, să nu spună nu mulțumesc, eu n-am nevoie, să nu blocheze și în al doilea rând să exprime această bucurie, îți mulțumesc, mă bucur foarte mult, apreciez, să, deși o simțim, să nu blocăm această reacție în noi, să ne dăm voie să o și exprimăm. De exemplu, într-o relație de cuplu, există această poveste, dacă vreți să o luați ca o poveste, dacă nu puteți să o luați chiar ca atare, în care bărbatul vine la femeie și oferă flori. Și femeia odată zicea mersi. A doua oară zice, da, de ce mi-ai cheltuit banii? A treia oară zice, da, nu trebuia, nu te mai cheltui, că chiar nu e necesar. Și tot așa, de câteva ori. Și din aceste reacții, din aceste răspunsuri, bărbatul înțelege foarte clar să nu mai facă asta, pentru că unul la mână este respins, doi la mână nu se primește cu bucurie gestul lui și evident că nu o va mai face. Și apoi vine tot femeia peste ceva timp și spune, da, el nu-mi cumpără flori, dar el nu face cadouri. Și atunci vă întreb eu pe voi, în această dinamică, cum gestionăm și cum procedăm și cum putem spune, pentru că am auzit și asta, după o astfel de înșiruire de evenimente, am auzit și asta, bărbatul este de vină, el nu face, el nu mi-aduce. Și uităm că, de fapt, poate cândva noi am avut acele reacții repetitive care lui au transmis că nu face bine ceea ce face. Dacă vrem, uite, să vă dau și un mic tips aici, dacă vreți să schimbați această situație, dacă există asta acum, în care bărbatul nu aduce flori, nu face cadouri, să începeți să însămânțați așa câteva idei. Nu, evident, nu mergem și cerem, nu mergem să spunem, ești un nesimțit, mie nu mi faci cadouri, mie nu mi aduci flori, că asta nu o să funcționeze, evident, ci mai degrabă să ne plimbăm, de exemplu, pe stradă cu el și vedem undeva o florărie sau vedem ceva ce ne place, ce ne bucură ochii. Și să spunem, wow, ce mult îmi plac florile astea. Poate într-o zi chiar o să vin să-mi cumpăr. Sau ce mult mi-ar place să primesc acest buchet de flori. Fără să-i spunem, ia, hai, scoate banii și cumpărăm. Sau du-te și ia florile alea. Deci fără atitudini acre, ci așa foarte subtil, dar cu nota asta de emoționalitate pozitivă.
m-ar bucura foarte tare dacă aș primi acest lucru. Mi-ar face foarte mare plăcere să vii din când în când cu un buchet de flori la mine. Da? Da, evident că există și invers. E foarte posibil această reacție. Mhm. Păi putem merge pe lângă altă florărie, Roxana. Dacă există o florărie anume, cu siguranță găsim și alta. Bun. Aș fi curioasă dacă are sens pentru voi, legat de fetiță, aceste două liste, aceste două asocieri și cum, de fapt, noi putem, dacă suntem un pic atente, dacă ne aducem în prezent cât de des posibil, putem să observăm cât de des ne exprimăm ca o fetiță care își pierde controlul și plânge în pumni că ea nu știe și e mică și ea nu poate, sau cât de des ne bucurăm de lucrurile mici, de ceea ce primim, de ceea ce se întâmplă, ne exprimăm emoțiile pozitive și atunci când este cazul să avem, de exemplu, tristețe, nervi sau așa mai departe, totuși să aducem în atenția noastră faptul că nu mai suntem copii, chiar dacă există rolul de fetiță, nu mai suntem copii, suntem adulți și, dincolo de a ne da voie să ne trăim și emoția de tristețe, de nervi, de supărare, de plâns, de tot ce este, după aceea să înțelegem că avem anumite instrumente care să ne ajute să gestionăm emoțiile astea și să nu rămânem în ele mult și bine. Ok, mergem mai departe la arhetipul iubitei. La fel și aici putem să avem două liste. Aș fi curioasă ce înțelegeți voi din acest arhetip. Mai există, eu cel puțin așa l-am învățat și l-am dezvoltat ca și arhetipul amantei, însă știu că acest cuvânt încă este asociat cu total altceva decât ce ar însemna acest arhetip. Și vreau să știu cum vedeți voi arhetipul, cum îl simțiți, cum credeți că este activ în voi, în mod principal, în mod pozitiv sau pe mod negativ? Cum este iubita din voi? Și atenție, că aici e un detaliu foarte important, nu trebuie neapărat să fim într-o relație de cuplu ca să manifestăm acest arhetip. Putem să-l manifestăm de sine stătător, fără să fie neapărat raportat la cineva. Hai să vedem. Polarizare între femei și bărbat, oare la ce te referi aici? Mulțumesc. Bun. Păi, dacă fetița este despre emoționalitatea asta necontrolată și exprimată liber, iubita este despre plăcere, despre a-și da voie să simtă tot emoționalitate, dar deja dusă la un alt nivel, în alte contexte, în alt mod, despre plăcere, despre a-și da voie să simtă plăcere de la viață. De asta spuneam că nu este neapărat să fie într-o relație de cuplu, este vorba despre plăcerea de a simți viața, de a trăi viața. Da? Cât de mult îți dai voie să te bucuri și să-ți simți plăcerea vieții, fără să ai nevoie neapărat să se întâmple ceva din exterior pentru asta. Cam asta ar fi o întrebare foarte bună cu care să stăm un pic și să găsim un răspuns. Și asta o putem lua de la cele mai banale acțiuni, de la cele mai banale exemple, de la felul în care te trezești, de la felul în care te pui la somn, de la felul în care bei apă, felul în care faci o baie, felul în care mănânci. Da, astea toate sunt acțiuni pe care toate le facem. Nu este ca și cum avem nevoie de contexte speciale încât să le facem. Toate femeile ne trezim,
mergem la culcare, bem apă, mâncăm, facem baie, dar felul în care faci aceste lucruri, din ce stare, cu ce intenție faci aceste lucruri, face diferența imensă în tine dacă manifesti sau nu arhetipul iubitei. Da? Dacă te trezești dimineața, hai să luăm acest prim exemplu. Savurare, exact, Mari. Savurarea clipelor, da. Dacă te trezești dimineața și este această asociere de armată, da? Te trezești dimineața și te ridici, fac repede, că te grăbești din pat. Nici n-a pus să-ți dai seama că te-ai trezit, dar tu repede ai fugit și eventual te-ai pus un pic de apă pe față să te trezești. Eu nu știu dacă chiar ajungem să bem apă în această stare, eventual cafea direct și fugim repede că avem treabă, sau și dacă stăm acasă, ne apucăm repede de făcut treabă, acolo nu există plăcere, evident. Și nu plăcere, nu știu cât de extaziantă, ci plăcerea de a trăi viața, plăcerea că te-ai trezit în această dimineață, plăcerea că ai primit viață încă o zi. Cât de mult faceți acest lucru? Cât de mult vă dați voie să vă treziți cu plăcere și să vă dați voie să vă alocați cât o fi ele acolo, că 1 minut, că 2, că 5, că 10, nici măcar nu contează cât, ci contează dacă fac acest lucru sau nu. Cât de mult ne trezim cu plăcere și ne trăim apoi viața, pentru că, da, felul în care ne trezim, felul în care ne începem ziua, va dicta felul în care va decurge toată ziua, respectiv, dacă e să mergem mai departe, va dicta felul în care ne trăim toată viața. Beau 2 pahare de apă, fac sport și citesc dimineața. Bravo! Asta înseamnă timp alocat pentru tine și asta e foarte bine. Și evident că astea sunt doar niște exemple. Asta nu înseamnă că toată lumea e nevoie să facă așa ca să simtă această plăcere de a trăi viața, ci sunt foarte multe activități, sunt foarte multe exemple, sunt foarte multe lucruri și e foarte important să căutăm ce ni se potrivește nouă. Ce este potrivit pentru mine să fac dimineața, încât să trezesc în mine această plăcere de viață. Exact. Diferența este imensă. Doar dacă vedem ambele situații, și când facem ceva pentru noi dimineața, și când nu, atunci putem să ne dăm seama cât de imensă este diferența. Însă, din păcate, din ce am discutat eu în ultimii ani cu femeile, tot mai mult și tot mai des, aș spune chiar un procent, sună foarte dureros, dar aș spune un procent de 99% din femeile cu care am discutat, nu fac nimic pentru ele dimineața, la trezire. Există această presiune continuă în noi ca dimineața repede, repede să fugim la treabă. Indiferent că e afară din casă sau este în casă, să facem, repede să ne apucăm de făcut. Și nu, asta nu înseamnă că nu o să facem în ziua nimic dacă ne trezim așa, ci că o să facem tot ceea ce avem de făcut din altă stare, din total altă energie, din energia aceea a plăcerii de a face lucrurile. Și e diferența supremă. Aș spune că e cea mai importantă caracteristică pe care dacă o adoptăm, se schimbă viața 100%. Mhm. Exact, cortizol. Foarte mult cortizol. Dacă te trezești în starea de armată, este foarte mult cortizol, care, din păcate, se menține pe tot parcursul zilei. Apoi ne punem la culcare cu același cortizol. De regulă nici nu dormim sau nu dormim bine cu acest cortizol în noi, mereu și mereu prezent. Mhm. Da? Dacă e să luăm acest exemplu de trezire, mai putem apoi să ne luăm fiecare din exemplele pe care le-am zis, banale, de zi cu zi. Evident că pot să fie și deja alte exemple mai avansate, mai altfel. Dar asta deja presupune să te obișnuiești cu a face lucruri pentru tine. Dacă nu faci asta, dacă nu te trezești pentru tine dimineața și nu-ți
dedici ție câteva minute pentru tine, nu o să poți face nu știu ce avioane, așteptăm noi să primim soluții și tehnici și um, exerciții. Nu, niciodată nu o să ne putem ține de ceva aparent complicat, pentru că n-ar fi neapărat complicat, dar necesită această legătură cu sinele, această stare de eu cu mine foarte, foarte închegată. Nu o să ne putem ține de nimic ce ni se pare complicat dacă nu facem lucrurile astea de bază. N-aș spune nici astea simple, dar de bază, pentru că eu știu ce înseamnă să nu fie simplu odată ce 20 de ani, poate și mai mult, n-am făcut nimic pentru noi dimineața la trezire și am fost în această stare de fuga, că am treabă, am de lucru. Nu este simplu ca dintr-o dată să începi să nu mai faci asta, dar necesită practică. Și cu practică, câte puțin în fiecare zi, măcar o conștientizare, uite, astăzi n-am reușit să fac asta. Nu-i nimic, încerc mâine. Această blândețe feminină este esențială. Să nu mai punem atât de multă critică și autocritică, pentru că foarte multă critică, de fapt, vine de la noi, pentru noi, nu de la ceilalți. Și foarte, foarte multă presiune, tot noi o punem pe noi, nu ceilalți. Da? Și dacă e să mergem dincolo de trezire, ce fac după ce am simțit acele câteva minute de eu cu mine, simt plăcere de la viață, că astăzi m-am trezit, sunt sănătoasă, sunt în viață. Felul în care bem apă. Cum bem apă? Înghițim repede un pahar că am ajuns în starea aia în care nu mai putem de sete? Sau ne dăm voie ca din când în când să luăm câte o înghițitură și să o savurăm, să simțim cum curge și parcurge tot traseul. Cu bucurie, cu recunoștință, cu plăcere că putem face asta, că putem să bem apă. Cum mâncăm? Înculecăm repede în picioare pentru că nu avem timp să stăm jos și nu avem timp să mâncăm, că ne grăbim iarăși să facem ceva? Sau ne așezăm câteva minute, câte ori fi ele, și simțim toate gusturile din acea mâncare, indiferent ce mâncare este, că nu trebuie să mâncăm doar, nu știu ce, specialități ca să facem acest exercițiu. Toate aceste exemple sunt cele care fac diferența majoră. Restul sunt bonusuri, când ajungem să mai facem apoi alte câte ceva. Dar dacă nu le facem astea, dacă nu începem ușor să schimbăm astea, orice altceva este inutil. Abia apoi, după ce reușești să faci aceste banale și simple și de zi cu zi exemple cu tine, să simți tu plăcere prin tine, cu tine, de la tine, pentru tine, abia apoi se deschide subiectul cum se manifestă arhetipul iubita în relația de cuplu. Pentru că dacă mergem doar acolo și direct acolo, la cum să simt plăcere când îs cu el sau cum să-i ofer plăcere, dar tu nu faci pentru tine niciunul din cele menționate, n-are cum. E imposibil, aș zice. Sau e foarte tras de păr, așa, forțat. Și dacă e forțat, este foarte obositor. Orice nu vine cât de cât într-un ritm natural, într-un mod fluidizat, este foarte obositor. Te seacă de energie. Exact. Tot ce faci trebuie cu timp. Să-ți aloci acest timp. E aceeași întâlnită întrebare. Dacă 20 de ani n-am făcut ceva, cum pot să mă aștept ca dintr-o dată, peste noapte, să se schimbe și de atunci încolo în fiecare zi să-mi iasă? Evident că nu o să-ți iasă în fiecare zi. Da, sincer, nici n-aș mai dezvolta mai mult acest arhetip, pentru că dacă nu începem cu astea, orice altceva discutăm degeaba. Cu mare drag și bucurie, uh, mi-ar plăcea să-mi scrieți odată ce implementați aceste exemple de zi cu zi
Să vedeți diferența și apoi să-mi spuneți, uite, am reușit, acum fac toate aceste lucruri pentru mine în fiecare zi, mă simt așa, hai să mergem mai departe, hai să vorbim despre relația de cuplu cu acest arhetip. Există apoi al treilea arhetip al Amazoanei. Ce înțelegeți voi printr-o Amazoană? Ia să vedem. Cu ce asociați voi Amazoana? Cu ce comportament? Cu ce atitudine? Haideți. Scrieți tot așa, un cuvânt, două, trei. Femeie curajoasă, independentă. Mhm. O zână. Ok. Femeie puternică, independentă, luptătoare. Mhm. Ce ziceți? Pe baza cuvintelor, mai bărbătoasă. Mhm. Seducătoare. Mhm. Într-un mod diferit de iubita, dar da. Și Amazona este seducătoare. Dar ce ziceți voi pe baza cuvintelor pe care le-ați scris? Avem noi multe Amazoane în vremurile în care trăim sau nu? Cum vi se pare vouă? Așa când vă uitați în jurul vostru la femeile de astăzi, cât de multe le regăsiți în aceste descrieri? Mari spune pe grupul de Facebook nu prea. Ok. Uite, aș întreba dacă răspunsul este nu prea. Raluca zice foarte multe, Corina nu prea. Mhm. Vedeți ce interesant este să avem perspective diferite și ce normal este asta. E foarte bine, e foarte firesc. Dar pentru cine a scris nu prea, aș fi curioasă cam în ce arhetip credeți că se regăsesc majoritatea femeilor din ziua de azi? Sau foarte multe, ca să nu zicem neapărat majoritate. Care ar fi arhetipul în care le observați? La fel ca cele ce fac puțin pentru ele. O stăpână. Ok. Da, avem și aici la Amazona două liste, două posibilități de atitudine, de comportament, de activare a acestui arhetip, atât pe pozitiv cât și pe negativ. Mari zice că vede multe gospodine, mame. Mhm. Da, încă n-am ajuns acolo, dar da, o să discutăm și despre acest arhetip. Um, Amazona, așa cum ați spus, este femeia care, spre deosebire, de exemplu, de arhetipul fetița, Amazona poate. Amazona știe, Amazona este puternică, încrezătoare, reușește. Însă, de asta spuneam că există două liste, pentru că există două posibilități. Există posibilitatea în care ea este pe pozitiv, Amazona, și ea reușește, însă reușește împreună cu ceilalți. Ea reușește în comunitate, reușește pe baza a încrederii pe care o are în ea, dar și pe încrederii pe care o are în oameni. Și ea reușește nu pentru a demonstra cuiva că ea e puternică și restul sunt slabi, ci reușește din pasiune, din motivația aia, din vocația pe care are pentru a face și a merge înspre obiectivele ei. Observați diferența? Foarte mare. Pentru că pe negativ
Este această femeie independentă, dar independentă într-un mod în care ea consideră că nu mai are nevoie de nimeni, că nimeni nu este bun, doar ea știe, doar ea poate. Um, Amazona pe negativ nu cere ajutor, nu primește ajutor, nu ține oameni lângă ea, pentru că ea este cea care doar ea poate, doar ea știe. Da? Este o foarte mare diferență de stare. Amazona pe negativ este așa foarte rece, foarte distantă, foarte închisă. Ea poate, într-adevăr, și o vedem că reușește, dar undeva în sine este foarte singură. În schimb, Amazona pe pozitiv, ea este inspirațională, ea este un lider, așa cum ați mai descris, ea este conducătoare, dar într-un mod în care îi ține și pe restul împreună, îi ține cu ea, nu îi îndepărtează. Da? Așa că de asta ziceam de cât de des credeți că există, pentru că tot mai mult și tot mai mare este tendința aceasta de independență, dar în extrema aceea în care îndepărtăm oamenii. Pentru a dovedi cât de mult știm și putem noi, se îndepărtează oamenii în această stare și ajungem să rămânem singure. Bun, gospodina. Gospodina este un arhetip foarte, foarte controversat în ziua de azi. Foarte controversat, foarte în schimbare, aș zice, față de ce era acum câțiva mulți ani și cum este acum. Dar la fel și aici. Avem două liste, două direcții. Este gospodina pe negativ, care, așa cum spunea aici Marie, că se regăsesc foarte multe femei. Este gospodina care uită de ea, care uită de femeia din ea. Uită că dincolo de aceste roluri, de aceste arhetipuri, da? Aceste roluri, noi în fond și în esență suntem femei. Abia apoi accesăm celelalte roluri. Și gospodina care uită de ea este are foarte multe emoții reprimate. Evident că nu-și dă voie să simtă nici una, nici alta, nici bucurie, nici tristețe. Are foarte multă frustrare adunată, are foarte multă oboseală, pentru că dacă nu se apreciază, nu se îngrijește de ea, atunci nu se odihnește, nu-și dă voie să se odihnească. Este foarte ruptă de arhetipul iubitei, fiindcă dacă nu exact ce spuneam, dacă nu primește plăcere de la viață pentru simplu fapt că este ea cu ea și se trezește dimineața, am dat exemplu, sau celelalte lucruri care le faci tu pentru tine, n-ai cum, n-ai nicio șansă să accesezi arhetipul în raport cu celălalt. Și atunci e o foarte mare distanță de la gospodina pe negativ până la iubită pe pozitiv. În schimb, gospodina pe pozitiv, da? Pentru că de asta ziceam că e foarte controversat. E văzut cumva, din punctul meu de vedere, doar din acest unghi, primul pe care v-am spus. Însă gospodina pe pozitiv este foarte, foarte necesară. Foarte necesară. Pentru că gospodina pe pozitiv este organizată, gospodina pe pozitiv gestionează tot ce ține de casă, de copii, de tot ceea ce se întâmplă în interiorul căminului. Ea are această capacitate de a organiza într-un mod foarte natural. De asemenea, de a da ideea de cămin unei case. Tot gospodina face asta. Nici iubita, nici fetița, nici Amazoana și nici regina, că povestim imediat și de ea, nu face acest lucru, acest cămin din casă. Însă nu este deloc așa cum încă se percepe gospodina, nu este deloc femeia aceea la cratiță, care mereu are o cârpă după ea. Aceea este, da, gospodina pe negativ. Cea care nu-și dă voie să-și trăiască viața cu plăcere. Iar
În această stare, așa cum spuneam, e foarte greu să accesezi celelalte arhetipuri. În gospodina pe minus e foarte greu să le accesezi pe celelalte, pe oricare din celelalte arhetipuri. E foarte mare blocaj aici. Spuneți-mi acum, după ce ați auzit și despre Amazoană și despre gospodină, cum credeți acum că sunt mai multe femei? Spodina pe minus este cea care nu-și dă voie să se relaxeze, da? Dacă nu-și dă voie să se relaxeze, n-are cum să simtă bucurie, plăcerea. Până voi scrieți ce credeți despre aceste două arhetipuri care sunt mai întâlnite, o să vă spun așa foarte pe scurt și despre regina, pentru că apoi am o întrebare pentru voi legat de aceste arhetipuri. Um, Multe arhetipuri pe negativ. Da, da, pentru că este această perspectivă cumva că doar așa se poate. De aceea e foarte important să discutăm tot mai mult între noi, indiferent în ce contexte, să discutăm cu celelalte femei despre această posibilitate de a face switch. Evident că cu un pic de perseverență, cu un pic de uh, atenție. Nu merge foarte apăs pe un buton și gata să face switch. Asta după mai multă practică, dar la început e nevoie să măcar să deschidem această perspectivă că se poate și altfel. Pot să rămân în acest rol, pot să am în continuare, nu e ca și cum trebuie să-l resping acest rol, indiferent care este el pe negativ, pot să-l accesez în continuare, dar într-o altă stare, într-un alt mod, dintr-o altă energie. Bun, hai să vă spun și regina pe scurt. Regina este în primul rând foarte vizibil despre poziție, despre felul în care își poartă corpul în lume, despre felul în care um, își afișează imaginea, dar nu la nivel de caracteristici vizuale, ci la nivel de stare, cum se simte în corpul ei, se vede foarte mult din postură, din poziție. Mai este foarte mult despre onorare, da? Pentru că și aici avem două perspective și direcții diferite. Există două tipuri de regine, de arhetipuri ale reginei. Există aceasta de pozitiv, de onorare, de recunoștință, de recunoscătoare. Regina pe pozitiv este mereu recunoscătoare, găsește mereu motive pentru care să fie recunoscătoare. Mai este regina despre viziune, da? Are această viziune mereu deschisă și este pe pozitiv, este iubirea, în primul rând, de sine și iubirea pentru semeni, pentru ceilalți. Da? Nu este iubirea de sine în care doar eu sunt și restul nu contează, ci regina cumva într-un mod mult mai prezent și într-un mod mult mai facil decât Amazoana, ea ține oamenii împreună, adună oamenii împreună. Acaparează, regina acaparează. Cam asta ar fi termenul foarte, foarte bun descriptiv. Și, din nou, avem și aici o perspectivă a reginei care mănâncă. De data asta, nu neapărat pentru plăcere, da? Că spuneam că iubita mănâncă cu plăcere, își dă voie să savureze. Regina, din onorare de sine, își dă voie să nu mănânce pe grabă. Niciodată nu o să vezi o regină în arhetipul reginei care se grăbește și înfulecă. Mai este și respirația. Niciodată nu o regină pe plus nu respiră de aici, din piept, fără să controleze, fără să își dea voie să calmeze, fără să această grabă, respirație pe grabă.
Regina respiră profund. Iar regina pe negativ ar fi această mândrie, da? În direcția cealaltă. Dacă am zis că la pozitiv este onorare, este statură, este această poziție pe care o are din stimă de sine, la regina pe minus este acea mândrie așa, provenită din nimic. Este acea aroganță, acea atitudine de eu sunt bună, voi sunteți proști, ceva de genul. Însă, din păcate, regina pe minus, pe lângă toate celelalte stări și descrieri, este foarte mult în singurătate. Este foarte singură. Bun. Mai este rece, este foarte rece, regina pe minus. Nu are această căldură pentru oameni și cu oamenii și este manipulatoare. Are această tendință de a face totul să fie doar în folosul ei. Bun. Am o singură întrebare, după ce am spus așa câte ceva la fiecare arhetip, m-am și lungit un pic, că e destul de greu să spui în 20-30 de minute despre toate, dar sunt curioasă din punctul vostru de vedere, cei care mai sunteți cu mine acum, cine credeți, ce arhetip credeți feminin din aceste 5, ce arhetip credeți că este cerut în căsătorie de bărbat? Pe cine din aceste 5 arhetipuri credeți că cere în căsătorie bărbatul? O să vă las cu această întrebare. Nu e neapărat să răspundeți acum, pentru că o să încheiem imediat, dar o să pun în stories din nou această întrebare și chiar aș fi curioasă să răspundeți, pentru că e foarte interesantă perspectiva asta și de observat, de gândit, de analizat, să vedem oare cum este. Și în același timp revelator. Bun, pentru că am văzut la un moment dat întrebarea cum schimbăm, cum facem acest switch. Sunt mai multe practici, sunt mai multe tehnici, de la cele mai de bază până la cele mai complexe. Asta se poate face fie că studiem de sine stătător, cum putem face acest switch de pe negativ pe pozitiv, fie că vă alăturați unui program, unui curs, ceva care să vă ghideze, să vă ajute un pic în această direcție. Eu am Becoming Myself, este un program de mentorat de 9 luni, care are mai multe forme de accesare, fie că este accesarea de sine stătătoră a programului, fiecare accesarea a programului plus întâlniri live, fiecare în funcție de ce își dorește. Dacă vă interesează mai multe și vreți să intrați într-un astfel de program, programul Becoming Myself accesează mai multe direcții, nu este doar despre arhetipuri, este și despre armonizarea relației cu neamul, cu părinții, cu convingerile limitative, este și despre sexualitate. Am îmbrățișat așa cumva, am integrat mai multe direcții ca un puzzle pentru a atinge practic toate cele de bază necesare pentru a ajunge la o armonizare noi cu noi. În primul rând și evident că se așează și se armonizează și tot ceea ce avem în jurul nostru. Bun. Vă îmbrățișez, vă mulțumesc că ați stat cu mine aproape o oră, imediat, și ne revedem curând. O să pun în stories întrebarea și aștept să răspundeți acolo. O zi faină! Pa, pa!